De la cort la al treilea templu. Construirea tabernacolului a reprezentat un moment fundamental în istoria spirituală a poporului evreu, cu adânci implicații teologice și ezoterice. După eliberarea din Egipt, în timpul peregrinărilor prin deșert, evreii au simțit nevoia unui spațiu sacru în care prezența divină se manifeste constant. Tabernacolul, Mișcanul, a fost răspunsul, un lăcaș mobil al lui Dumnezeu care însoțea poporul în călătoria sa, dând stabilitate spirituală unei existențe instabile. Midrash exprimă această idee printr-o imagine sugestivă. Era ca un scaun cu două picioare care se clatină. Când i s-a adăugat al treilea picior, s-a stabilizat. Odată ajuns în țara făgăduinței și transformați din nomazi în națiune stabilă, evreii au dorit un loc de închinare permanent, o reflectare a noilor condiții. Astfel, tranziția de la tabernacol la templu nu a fost doar arhitecturală, ci o afirmație a maturităților spirituale și naționale. Primul templu a fost construit de regele Solomon între anii 833 și 827 înaintea erei noastre și a rămas centrul spiritual al poporului evreu până în anul 423 înaintea erei noastre, când a fost distrus de regele babilonian Nabucadnețar. După exilul babilonian, evreii întorși sub conducerea lui Ezra și Neemia au ridicat al doilea templu, finalizat în anul 349 înaintea erei noastre. În anul 19 înaintea erei noastre, regele Irod a inițiat ample lucrări de renovare, transformând templul într-o construcție impresionantă pentru acea vreme. Cu toate acestea, în anul 70 era noastră, armatele romane au distrus templul în timpul asediului Ierusalimului, marcând începutul exilului care continuă până astăzi. De atunci, poporul evreu a rămas fără un templu în care să-și aducă jertfele și să-și manifeste închinarea. În acea zi, în anul 3338 de la creație, respectiv 423 înaintea erei noastre, Sfântul Templu din Ierusalim a fost distrus. Al doilea templu a fost distrus de romani chiar în aceeași dată, 490 de ani mai târziu. Arderea efectivă a templului a fost făcută de armatele împăratului babilonian Nebucadnețar, dar Dumnezeu își asumă întreaga responsabilitate pentru acea faptă. În anii dinaintea distrugerii, Atotputernicul avertizase: Iată, voi trimite să aducă toate popoarele de la miază noapte, zice Domnul, și voi trimite la robul meu Nebucadnețar, împăratul Babilonului. Îi voi aduce împotriva acestei țări și împotriva locuitorilor ei și împotriva tuturor acestor neamuri de jur împrejur, ca să le încească cu desăvârșire și să facă din ele un pustiu și o pricină de batjocură, niște dărâmături veșnice. Și iată, dau cetatea aceasta în mâinile împăratului Babilonului și o va lua. Voi face casei peste care este chemat numele meu, în care vă puneți încrederea și locului pe care vi l-am dat vouă și părinților voștri, le voi face întocmai cum am făcut lui Silo. Distrugerea templelor o putem înțelege printr-o analogie cu un rege care a construit o casă nupțială pentru fiul său, frumos aranjată, încrustată și decorată. Dar acest fiu a ales o viață rea, așa că regele a venit la baldachinul nupțial, a dărâmat tapițeriile și a spart coloanele. După care, tutorele prințului a luat un flaut și a început să cânte. Cei care l-au văzut l-au întrebat: regele răstoarnă baldachinul fiului său și tu stai și cânți? El le-a răspuns: cânt pentru că regele a răsturnat baldachinul fiului său, dar nu și-a revărsat mânia asupra fiului. La fel a fost întrebat de Asaf:
Dumnezeu a distrus templul și sanctuarul și tu stai să cânți? El a răspuns, eu cânt, pentru că Dumnezeu și-a aruncat mânia peste lemn și piatră și nu asupra lui Israel, după cum ne spune Midrash Rabbah. Zoharul afirmă că primele două temple au fost clădiri ridicate de mâini omenești și prin urmare sortite pieirii, asemenea oricărei creații umane. Dumnezeu a ales să locuiască în ceea ce omul a înfăptuit, însă tocmai faptele omului pot corupe această lucrare, alungând astfel prezența divină din locuința ei pământească. Iar totul a început cu o piatră. Iacov s-a trezit din somn și a zis, cu adevărat Domnul este în locul acesta și eu n-am știut. I-a fost frică și a zis, cât de înfricoșat este locul acesta. Aici este casa lui Dumnezeu, aici este poarta cerurilor. Și Iacov s-a sculat dis de dimineață, a luat piatra pe care o pusese căpătâi, a pus-o ca stâlp de aducere aminte și a turnat un de lemn pe vârful ei. Totuși au trecut mai bine de 7 secole până când această viziune profetică s-a materializat. Regele Solomon a înălțat primul templu pe acel munte și a așezat chivotul sfânt chiar deasupra acelei pietre. Din templu a început să radieze o lumină spirituală, ce se revărsa asupra întregului pământ, atrăgând ca un magnet sufletele dornice de revelație către Ierusalim. O scurtă perioadă, pacea a domnit pretutindeni. În tradiția rabinică a Talmudului, acea piatră este denumită piatra de temelie, fundamentul creației, locul de la care a început totul. Însă, odată cu distrugerea celui de-al doilea templu, Dumnezeu a schimbat modul în care se revelează lumii. Până atunci, templul fusese o fereastră către divinitate, un spațiu fizic unde spiritualitatea locuia vizibil în Ierusalim. După distrugere, Dumnezeu a retras templul din dimensiunea sa geografică și l-a sălășluit în interiorul ființei umane. Astăzi nu mai călătorim spre Ierusalimul de piatră pentru a-L întâlni pe Dumnezeu, ci suntem chemați să-L descoperim în Ierusalimul lăuntric. Trupurile noastre au devenit templele noastre, sufletele, ferestrele spre cer, mințile noastre sunt preoții, iar instinctele noastre primare, jertfele de adus. Nu putem aduce jertfe fizice de 3 ori pe zi, dar putem rosti rugăciuni în acele momente. Nu ne putem alătura slujbelor templului, dar putem trezi de 3 ori pe zi sufletul nostru. Nu ne putem ispăși greșelile prin sacrificii animale, dar putem aduce ca ofrandă poftele și dorințele noastre cele mai adânci. Nu-L mai găsim pe Dumnezeu doar în Ierusalim, suntem chemați să-L găsim în noi înșine. Primul templu, construit după poruncă și plan divin, era dominat de numele sacru Yud-Hei Vav-Hei. O lumină strălucitoare venind dintr-o realitate dincolo de lume, pătrundea în templu și reverbera în afară, chemând întreaga creație să răspundă. Lumea în acea vreme era receptivă și pasivă, reacționând la impulsul acestei lumini. Dar era o situație fragilă care nu a putut dăinui. Al doilea templu a fost rodul efortului unei minorități curajoase care s-a întors din exilul babilonian. De data aceasta, numele Elohim a fost predominant, un nume al naturii și al ordinii, dar a fost transparent, permițând totuși luminii transcendente a lui Yud-Hei Vav-Hei să pătrundă prin el. În cel de-al treilea templu însă, cele două nume, Yud-Hei Vav-Hei și Elohim, vor fi recunoscute ca fiind două fețe ale aceleiași unități divine. Natura, exprimată prin Elohim, nu va mai fi doar o lentilă transparentă, ci va deveni radiantă în sine, revelând o cunoaștere profundă pe care nici măcar lumina transcendentă a lui Yud-Hei Vav-Hei nu o poate aduce singură.
Templul care va fi construit în viitor va fi în mod esențial diferit de cele două din trecut. Nu este o afirmație metaforică, ci un adevăr profund ancorat în însăși structura creației. În limba ebraică, cuvântul Bereshit, însemnând la început, cu care începe cartea Genezei, conține o taină. Litera Bet cu care începe acest cuvânt are valoarea numerică 2, sugerând că există două începuturi, nu doar unul, ci un început al începutului, o sursă ascunsă din care curge tot restul. La început, Dumnezeu a creat cerurile și pământul, spun versetele. Dar rabinii și înțelepții mistici au înțeles că acest început, în ebraică reșit, se referă în realitate la o înțelepciune primordială care a fost canalul creației. Totul a fost așezat cu precizie în ordinea sa, luminile în pozițiile lor, forțele spirituale la datorie, totul coordonat cu o desăvârșită înțelepciune. Această înțelepciune, Hokma, este înrudită simbolic cu litera Iud, prima literă a numelui divin. Ea este sursa vizibilă din care pare că se revarsă creația. Și totuși, deasupra ei se află încă ceva mai adânc, coroana, Keter, începutul dincolo de orice început. Este acea realitate tainică, inaccesibilă minții omenești, pe care Ecleziastul o descrie astfel, cu mult mai departe decât era mai înainte și ce adâncă, cine o va putea găsi? Această coroană este rădăcina invizibilă care dă viață înțelepciunii. Deși slujitorii și forțele din creație văd doar ce emană din Hokma, din înțelepciune, totul este în esență alimentat din această sursă ascunsă, așa cum vârful aproape imperceptibil al literei Iud conține potențialul întregului nume. Astfel există un început, dar și începutul acelui început și între ele nu este ruptură, ci continuitate. În vremurile viitoare, când Keter, coroana, această sursă sublimă, va fi dezvăluită, întreaga realitate va fi luminată la un nivel cu mult mai înalt decât cel cunoscut până acum. Timp de milenii, lumea a trăit sub influența parțială a acestei înțelepciuni, neatingând încă scopul ultim al creației. Ceea ce a împiedicat această desăvârșire a fost alegerea omului. Dacă Adam nu ar fi păcătuit, întreaga lume ar fi fost ridicată încă de atunci la perfecțiune. În loc de asta, tot ce a fost atins este în nivelul rectificării prin înțelepciune, dar nivelul coroanei Keter, mai înalt și mai profund, a rămas inaccesibil. Acest nivel însă nu este pierdut. În vremurile care vor veni, când coroana va fi relevată, toată creația va fi inundată de o lumină atât de puternică, încât nu va mai exista nicio întunecare, nici întrerupere. Lumea va trăi atunci în armonie desăvârșită. În ziua aceea, Domnul va fi singurul Domn și numele Lui va fi unul. Căderea lui Adam a acoperit perfecțiunea cu un văl. Doar în vremea lui Solomon, când a fost construit primul templu, lumea a reușit, pentru o clipă, să atingă din nou acel nivel al înțelepciunii și Domnul a dat înțelepciunea lui Solomon cum îi făgăduise, iar atunci toate luminile cerești au strălucit cu putere, pacea și bucuria s-au revărsat și desfătarea spirituală a atins nivelurile creației. Însă pentru că totul era fundamental doar prin înțelepciune, fără ca acea coroană să fie relevată, această armonie a fost temporară. Când păcatul și corupția au reapărut, totul s-a prăbușit, iar templul a fost distrus. Dar în viitor, când acel început ascuns va ieși la iveală, bucuria va fi incomparabil mai mare și nu va mai avea sfârșit. Atunci totul va reveni la sursa sa.
Ordinea și mișcarea luminilor spirituale vor reflecta puritatea originară. Când izvorul este limpede, tot ce izvorăște din el va fi clar. Iar pentru că această sursă se va schimba și lumea va fi la rândul ei transformată. De aceea și templul viitorului va fi diferit. El va fi noul canal prin care viața divină se va revărsa asupra întregii existențe. Atunci, granițele înțelepciunii vor fi depășite. Lumea nu va mai avea nevoie de revoluții sau discursuri mobilizatoare, însăși construirea templului va fi o vindecare a realității. Precum un trup care odată vindecat își reia firesc funcțiile, la fel și lumea va reveni la menirea sa originară. Timp de 2 milenii, sufletele din exil au adunat lumina în ascuns prin fapte și porunci. Acum, spun înțelepții, ele sunt pregătite să se întoarcă, iar lumea în sfârșit va intra în starea în care a fost creată de la început. Templul celest nu a încetat niciodată să existe, chiar dacă cel pământesc a fost distrus. Ceea ce s-a pierdut nu a fost esența, ci doar manifestarea vizibilă. Când forța luminilor s-a retras, templul terestru n-a mai putut rezista. Iar în lumea de sus, el a continuat să existe, deși s-a acoperit de umbră, așteptând timpul potrivit pentru a străluci din nou. Dacă generația lui Solomon ar fi rămas curată, fără păcat, ar fi putut urca de la un nivel la altul până la perfecțiune. Atunci, revelația finală s-ar fi produs, iar templul nu ar fi fost distrus. Însă, prin cădere, planul inițial s-a retras și o nouă structură, templul viitorului, a fost concepută. Nu a fost o distrugere urmată de reconstrucție, ci o transformare instantanee în lumea de sus, chiar dacă în lumea de jos acest lucru nu a fost vizibil. De atunci, în ceruri, acest templu există. Ezechiel a avut viziunea lui pentru că acest templu era deja acolo. Dacă poporul ar fi fost vrednic în vremea lui Ezra, el ar fi putut reconstrui templul după planul văzut de Ezechiel. Cele 2 temple, cel ceresc și cel pământesc, s-ar fi aliniat din nou. Însă poporul nu era încă pregătit, iar ceea ce s-a construit atunci a fost un amestec între trecut și viitor, o prefigurare, nu împlinirea deplină. În timpul lui Solomon, când cele 2 temple erau perfect sincronizate, motiv pentru care prezența divină s-a pogorât și a locuit printre oameni. Însă în al 2-lea templu, această aliniere a lipsit, iar prezența divină nu a fost acolo în același fel. În vremurile ce vor veni, nu doar cele 2 temple vor fi asemănătoare, ci templul celest se va extinde și va pătrunde în această lume. Nu va fi o coborâre, ci o contopire. Apoi, în jurul acestei realități divine, se va construi o formă materială potrivită lumii de jos. Cele 2 structuri, cerească și pământească, vor deveni una singură, indivizibilă. Atunci, slava lui Dumnezeu va fi revelată pe deplin, așa cum este scris. Atunci se va descoperi slava Domnului și în clipa aceea orice făptură o va vedea. Și atunci, în sfârșit, va fi pace și fericire veșnică. Fie ca ochii noștri să fie martorii reconstrucției templului în Ierusalim cât mai curând.